Am venit în gara Teaca. Se mai întâmplă să strici. Echipa de intervenție a Tesla Feroviară ajunge la liziera pădurii. Aici avem ceva urme lăsate de urs. No, aici semn. Aici cred că căprioarele o rașcătat. Sandu, i-a pus o frână autentică. Hai să-i punem în contact, că poate pornește. Varianta 1 nu merge. What was that? No, spor. Drumuri bune. Am venit în gara Teaca să luăm niște scule și mergem sus pe deal în pădure, că acolo a rămas drezina fără curent și mergem să vedem care e problema. Sandu-i problema, să zice că. Ei, vedem, mergem la fața locului și vedem. Da, da. Băgăm toate cele înăuntru și ne ducem înspre pădure. Ne vedem mai îndată. După 40 de minute pe drum, echipa de intervenție a Tesla Feroviară ajunge la liziera pădurii. Hai să ne echipăm. Una, scule. Cablurile electrice și la drum. Scoate-le de aici. Hai că intrăm în pădure. Ne apropiem încet de calea ferată. Să vedem pe unde a lăsat Sandu drezina. După 3 km de off-road cu mașina. Și acum vreun kilometru pe jos. Asta bă că e fain. Păi e foarte fain, uite că a început să-mi vedească și copacii. Yeah. Super, super în pădure acum. Uite, aici, uite, o hrănitoare de animale. Ok, cam neîngrijită. Nu cred că o mai pus de ceva vreme mâncare. Mai mergem în față și facem dreapta? Bă, cred că e mai sus calea ferată. Da, da, da. Uite, cred că acolo e dembleu. Păi putem merge direct acum și după ne ducem tot pe linie. No, hai să mergem așa. Hai. Mergem sus. Aici avem ceva urme lăsate de urs. Sper mă să nu ne întâlnim cu el. Eu zic că e de urs. Aici, în zona asta, ne-am întâlnit cu urs. Cred că o vin mai sus. Ne fugea paralel cu noi. Uite, după câteva minute de urcat am ajuns la ștrec. Am ajuns la copacul lui Vali. Tovarășul Vali, când vii să-l tem? 7-2-7, încă foarte scute de noi. O nimica toată. Hai că nu mai e așa de mult. Știi cu ce trebuia să venim, mă, cu drezina aia manuală? Da. Cu tricicleta. Și o împingeam la deal. Da, păi cum? Era... Făceai brand. Da. Mușchi. Aha.
Nu vezi că respir de parcă că am alergat 20 de kilometri. Îți iese toată ceapa de la zama de fasole. Nebunie. Lasă că mergem să recuperăm acum jucăria și venim cu ea la vale. Te sperăm. Musai, musai. Păi de aici sunt travese din 1959. Vezi? Asta e distanța. Din metal. 59, am mai văzut aici undeva. Asta e din 56. Deci, câți ani? Cam atunci au fost. 65 de ani. Atunci au fost schimbate traversele aici pe linie. Și de atunci nu prea s-a mai făcut mare lucru. De fapt, ba da, s-a făcut. Au dispărut 75 de kilometri. Din altă parte. Nu mai contează. Dar au dispărut. O știut că venim noi în coace și a vrut să ne cânte. Da, ne călăzește drumul. Păi nu așa trebuie. Așa e frumos, da. Știi ce ar fi mișto acum? Ce? Să ne întâlnim cu ursul. Bă, eu aș prefera să... Nu. Pușca, ai luat-o cu tine, nu? Numai cureaua. Pușca și cureaua lată? Da. Ia uite, asta ce crezi că e? E tot filmat mai devreme. Oare să fie de la... Hai să mergem. Hai că am mâncat destul de multe puncte de pădure. Am făcut caca la noi între traverse. Băliu! Exact aici, în zona asta, da. M-am întâlnit data trecută cu el. Fugea paralel, acolo, mai jos. Ideea e să n-ai băpui, știi, că atunci e mai... Mai periculoasă. În zona asta, aici, prin pădure, n-am reușit să curățăm nimica, dar sperăm să facem în vara asta ceva acțiune mai lejeră de voluntariat, că aici nu e așa de grav. Astea când se fac verzi, nu mai pot trece pe aici. Așa de mari se fac. Ia, un șoricel, un șopârlă. Șopârlă, șopârlă. Dar venim și le facem hacul. Uite aici, cred că cineva încerca să schimbe traversa. Eu cred că cineva a încercat să facă. Bă! Pretenarul nostru! Tot mai multe urme ale prezenței animale în zona asta. Ia ce pușcate traverse aici în curba asta. Da, da. Și linia s-a dus un pic. Aici cred că numai cu drezina ne mai putem duce. Că altfel îi bai. No, aici o semn. Asta e și proaspăt. Așa pare proaspăt. No, acum e acum. Sper că numai noaptea umblă pe aici. Speranța mare ultima. Zici că asta e poteca lui, pe calea ferată, că tot se mai oprește, mai lasă câte o urmă. S-ar putea chiar el așa... Dar uite și inclusiv aici, dacă te uiți la zona asta, de aici până acolo, vezi că îți date frunzele la o parte.
Da, da. Aici e culoarul de trecere. De unde trece? Din partea de jos, partea de sus. Liber. Deci cred că căprioarele o rașcătat copacul. Sau cineva și-o întărit ghearele. Sau. Sper să fie prima variantă totuși. Kilometru 62. Ne apropiem de Tesla feroviară. Să vedem ce... Să vedem ce bube are. De aici este și un pulp de... rășinoase. Un pic mai în spate. E foarte fain iarna că îl deosebești, singurul verde în toată pădurea de foioasă. Ia uitați ce avem aici. Haideți să vedem cum o reparăm. Sandu, i-a pus o frână autentică. A crezut că se duce la vale. Tras frâna de mână. Și-a tras frâna de mână. Așa o pregătit-o Sandu. Măcar i-a pus un sac. Nu. No. Hai să vedem ce... Ce avem aici. Opa, stai că și aici a pus pietre. Acum. Da, mă, n-am știut noi din astea. Nu. Ia, pune aici. N-am luat din astea, siguranță. Să sperăm că nu siguranțele sunt problemă. Asta e lichid, asta e plin. Da, bun. Hai să vedem. Începem să verificăm fiecare din asta. Dar să caut o cheie. Mai mare, e aia de 22. 22. Nu e prea mică, una e prea mare. 22? Aia e 24. Aia acolo. 20, 22. Corect. No. Hai le luăm pe rând. Strâns. Alea-s problema. Par strâns, adică nu se vede mișcat niciuna. Capacele lăsate un pic deschise. Păi, atunci... Uite, aici numai, dacă... Eventual desfăcut și văzut că de strâns pare strâns, dar se vede oxid. Da. Știi ce o să facem? O să verificăm tensiunea. Hai prima dată, hai să-i punem în contact, că poate pornește. Ar fi super, nu? Hai să vedem. Apoi... Nu? Știi ca și aia, că-i dai un restart la calculator. Ia. Și merge. Hai să-l mufăm. Nu pare a fi. Ia, căprioarele. Uite acolo. Acolo în spate. Nu cuplează asta. Pare fi. No. Varianta 1 nu merge, îi măsurăm amperajul. Să vedem ce avem pe aici. Practic pe volts trebuie pus pe 200. De aici. Ia să vedem prima dată aici, da? Îți dăm așa. 49, e ok. Bun. Și atunci luăm pe fiecare în parte? Da, hai să-i luăm.
plus minus. Da. 2. 2. Flată parcă decât restul. Nu cred că, uite, și asta e un pic mai sus, dar hai să mergem cu toate. Ține minte aici. Da. Deci aparent aici pare a fi problema, uite, se și vede că e umflat ăla, 4,3,3. Asta e cu dichis aici. 3,4. Noi să o disfacem, să o curățăm. Poate că asta e problema. Cheia de 22. Ce, ne trebuie și tubulara? Superb! Futui! O să încercăm să vedem așa. Să iau și fianță. Hai să... Dar la ce ai? Bă, cred că e ceva... oxid din asta. Posibil. El unde are de fapt? Pe metal. Știi ce, n-am luat niște conectori din ăștia? Da, nu cred că avem. Avem. Avem? Mhm. Hai măcar să o pornim, să mergem până la... Bă, la, da, tot e... Să mă intru așa aici în ăsta. E oxid. E, da, ceva oxid din asta. Și... tensiune mare și s-a tot oxidat. Și poate cum nu a circulat curentul, asta nu s-a prea consumat, mă gândesc eu. Posibil. Iar așa. Dar posibil și peste iarnă să fi avut ceva efecte adverse. Da. Hai să vedem. 2,5, 2,4, no. Hai că e mai decent. Da. Că dacă nu vrea așa, după aia îl curățăm și ăla. Da, ultimul ăsta și aici. Nu vrea. Aici urma cu tubulare. Sau... Da, hai că a mers. Cel apare oxidat. Da. Plusul.
Hai să vedem. Cuplează. Nu e rău. Hai să verificăm totuși siguranțele. Ce mai putem să verificăm, e tensiunea aici, la borna asta. Ah, hai să vedem și asta. Ia. Să vedem. Ar trebui să fie bine. Da, ar trebui să fie în regulă. Bun, deci asta l-am verificat. Hai să-i dăm acum cu partea mecanică, să ne uităm un pic cum se prezintă în spate. Hai să vedem ce varianta asta. Aici nu i-a zicea că e asta. Hai că deschid să... și asta. Păi da, dar acolo... Să verificăm curentul. Acolo e creierul Tesla. După aceea siguranțele. Așa. No. Nu știu ce. Cum putem să-i facem aici? Aici sunt două sticle. Stai, e decuplat asta, da? Da, e decuplat, decuplat. Să vedem astea mea, prima dată. Care ar fi în regulă. Scoate căpăcelul. Și să scoți siguranța afară. Care? Alea. Nu ca celelalte simple. Nu. Auto. Nu, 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 prins aici. Din alea auto avem acolo în față. Alea știu că le-am văzut, dar zic pentru asta, să le putem verifica. Dar astea se întrege, nu sunt pușcate, ia, se văd că-s bine. Dar chestia asta în ea trebuie să cupleze aici, vezi? Asta, fac. What was that? I don't know. Mai mișcă. Să... Nu, că nu-s cuplate. Nu, nu. Păi nu-i cuplată bateria. E, dar de ce am făcut așa? Nu știu. Hai să cuplăm bateria și să încercăm să lipim alea. Nu, astea unde merg? Merge aici, la controller. Controllerul. Da. Bradshaw Mar 3 CPX panel voltage 24. Întreagă. Întreagă. Aici cablărai, par ieșite. No, hai să o cuplăm iarăși. Lasă asta jos. Are, e ok? Hai să încercăm. Stai, nu, nu, că n-am ridicat. Acum. Dar oarecare ar fi, ideea ar fi să se ducă ăsta acolo? Păi da, ca să cupleze, să-i dea curent. Vezi și celălalt? Vezi cu amândouă odată. Stai să-ți mai dau un coșurubelniță. Uite, cu amândouă odată. Hai că eu scu mâna pe... Opa, ceva o sună. No, mă, nu vrea. Ce poți să ai, bă?
înțeleg. Și aici mai este o siguranță, hai să vedem și la... Nu, hai să verificăm și pe noi. Ia vezi. Asta cum e, cu fire înăuntru? Da, e cu fire înăuntru. Eventual, hai să o verificăm dacă are cont. Na, e dusă. De unde știi? Păi ăla nu trebuia să fie rupt. Trebuia să fie continuu în interior. Numai că eu l-am tras. Na. Trebuie să vezi în partea asta. Aia trebuie să fie în continuu. Avem pe aici ceva ignifug. Dă-i mă că nu o să se aprindă. Am schimbat o siguranță, că era arsă, vorba vine că am improvizat. Și acum să vedem dacă pornește. Ca la Dacia. Hai! Nu vrem. Ceapa, măsii. Aici așa este o siguranță care e improvizată și nu vrea nici cum. Curent primește. Ce să-i mai facem? Am reușit să facem nimic, dar măcar i-am luat frâna și putem să mergem la vale prin gravitație. Hai mai cu talent! Și ne ducem cât se poate duce, cât nu o împingem. Am reușit să facem mare brânză. I-am anulat niște butoane pe aici, cabluri. Ceva să vă duc. Pe-i motorul. Frână avem? Avem. Avem. Deci, da. Acum să vină și eu. Da, ar fi o treabă. Avem parte de urs. E bine noaptea. Ba, adevărul că la cât e de cald afară, trebuie să ne mișcăm mai cu talent. Am luat-o de acolo. Bă, am luat, de luat. O să vedem până unde putem ajunge. Păi teoretic, până Valea Lupului Lejer. Dar ce facem cu mașina? Eh. Hai ca vedem. De pe noi asta. Copacul lui Vali din nou. Bă, dar s-a lăsat bine de tot. Că două curbe și ieșim la lumină. La lumina lumânării. Mai jos. No, spor. Drumuri bune. Yeah. Ne vedem la Gaura Mâță 2. Yeah. Te sun dacă rămâne în amol. Bă, eu sper să nu. Hai, drumuri bune. Drumuri bune, colegul. Bă, nu sunt aici puile, așa-i? Bă, nu se văd. Că iau un par ceva. Ia, ia, ia. Nu, s-a oprit.
n-am reușit să o pornim nici cum. Și acum Cristi s-a dus să ia mașina și să meargă la locul de întâlnire. Noi zicem Gaura Mății 2. Acolo a fost asfaltat o parte și practic e continuarea de la Gaura Mății 1. Și acolo încercăm să mai o meșterim încă o dată. Dacă nici cum nu reușim, îl așteptăm pe prietenul nostru de la Timișoara, Marius, care ne-a făcut drezina, mă rog, ne-a dat-o, și să vedem ce are, că el se pricepe mai bine ca noi. Da, experiență. Deci nu suntem echipa racheta, că aparent nu ne descurcăm să reparăm drezina electrică, Tesla feroviară, ne străduim și noi. Dați acolo mașină și acolo îl Cristi imediat. Se vede. Acum, practic mergem prin gravitație. Și să vedem cât ne duce așa. Pe partea cealaltă, așa pe lângă pădure am venit când am altul în casul, sunt pădure și acum cobor pe cealaltă parte. Deja de 20 de minute împing aici ca nebunul, că nu vrea nici cum să meargă, și am avut noroc că în Valea Lupului, acolo unde e linia un pic mai dreaptă, o venit și Badea Pilu de m-a ajutat să împing și am scăpat un pic mai repede. Da, acum s-a oprit iarăși și l-am împins. Am stat prea mult sus. Așa. Se mai întâmplă. Adică sper să fie chiar ultima dată. Nu mai fie nevoie de împins. Mai devreme pe linie, cum veneam, am văzut o căprioară și au auzit un pic de zgomot și au fugit. Păcat că n-am prins-o, că era foarte faină. Mare. Cred că mai degrabă era ciută. În sfârșit, prinde un pic de viteză. Nu foarte mare, dar cât numai să-l mai împing și să mă bucur de peisaj. Uitați și voi ce frumos e. Cam așa ceva vedem noi de fiecare dată când venim cu drăzina. Haideți și voi alături de noi să creștem proiectul, să-l facem mare și frumos. Ce ziceți, vă băgați? Hai să vedem în comentarii. Vă așteptăm alături de noi. Părem vor sedea la mine. Cristi se pare că a ajuns înainte, nu? Dar mi-a fost cu împinsul. Aici o lăsăm. Probabil în sus. Merg pe aici, pe la accesoriile astea. Asta e becul. Asta e frâna aia de mână. Sensul. Pe sens am zis că avem. Da, aici nu aș putea verifica dacă vine frânt. A, da, că e tot plus, nu? Așa ar trebui, da. Hai să vedem. Nu pune pe un minus aici. Este? 13,7. Aici?
0. Aici? 13,7. Aici? 22,9. Interesant. 13,7. Aici? 13,7. Aici? Nulă. Bun. Dar de ce e acolo 22, pe partea de jos? Acum facem schimbul 2. Hai să vedem. După încă o pauză de jumătate de ceas. Acum încercăm să o mai meșterim. Nu vrea. Cum merge, uite. Da, da, da. Și acum mă duc cu mașina să-l aștept la următorul loc de întâlnire. Așa arată mașina după off-road-ul de pedalul celălalt. Distracție. Am venit înapoi la depou ca să aducem sculele și toate cele de pe acolo. Din păcate nu am reușit să pornim drezina. N-am depistat problema, dar vine Mario săptămâna viitoare și o să ne ajute să o punem în mișcare. Așa că data viitoare cel mai probabil o să vedem drezina în mișcare. Mulțumesc că te-ai uitat la vlogul ăsta, dă un like și un share și vezi că mai sunt câteva aici mai jos, aici mai sus, o să vezi câteva videouri din ce am făcut anterior. Ne vedem!